v-am regăsit! Duminică vom avea parte de vreme plăcută cu mult soare și temperaturi generoase. Termometrele vor indica în Reghin și Târgu Mureș valoarea de 22 de grade Celsius. Potrivit meteorologilor, în județul Mureș cerul va fi senin însoțit de un soare prietenos. Pentru Sighișoara și Săvata sunt anunțate 22 de grade, în timp ce în Iernut și Luduș sunt prognozate 23. Atât în Sânceni cât și în Batoș vremea va fi la fel de plăcută și se vor înregistra 24 de grade Celsius. Soarele își va face simțită prezența și în afara județului nostru. În Cluj-Napoca, mercurul din termometre va atinge valoarea de 23 de grade, în timp ce în Sibiu sunt estimate 22. În Bistrița și Alba Iulia va fi soare strălucitor pe tot parcursul zilei, iar temperatura maximă va fi de 26 de grade Celsius. La Brașov cerul va fi parțial senin și în aceste condiții vor fi 24 de grade. În capitală același regim termic și o maximă în termometre de 28 de grade Celsius. Duminică noaptea cerul va fi mai mult noros. În Reghin și Târgu Mureș sunt prognozate 13 grade Celsius. Luni va fi vreme plăcută pe toată durata zilei. În Reghin și Târgu Mureș se vor înregistra 24 de grade Celsius. Doamnelor și domnilor, jurnalul de vreme se încheie aici. Sunt Ariana Șimon, vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!